Astăzi încercăm să pornim un cross Yamaha IZF 450 din 2008. N-a fost pornit de 3 luni. Motorul e nou nouț. Asta este. Pornim benzina. Tragem șocul și încercăm să vedem cât de greu pornește după 3 luni. Până ajunge benzina jos, bineînțeles. N-are cum să ajungă din prima. O tunat. E bine. E bun. Oprim, e de vânzare, an 2008, 2200 de euro.